Unde suntem aici? Zi, mă, în cop. Așa, bun. Unde suntem aici? În pulă. În pulă. A. Pulă minus piză. Egal, nu știu. Și nu fac. Acum Mira vrea să facă mișto de... Le zice ce au, nimeni nu răspunde. Bine. Să vă sărat. Ciao! Cum stai? Hai, i-a răspuns, te vorbești cu toate babele nebună, să-ți dă la babi. Uitați bărfa.ro. Ia. Și fac video. Bărfa.ro, ia uitați. Uitați, e bună. Stai să vedem dacă merge. Ia uite, are curban? N-are. Bătrânică, bătrânie. Cam e el așa. Ce să le faceți la oameni ăștia? Săraci. Copii, foame. Și acum să reducem. Oh. Uitați asta de acolo, din spate, se uită. Țiganii de acolo. Ce să le faci? Și că acolo e pădure, de unde sunt toate imagini. Aia, aici suntem tot imagini. Și aici. Deci, uite. Mirel ăsta e nebun, n-ai ce să faci. Hai. Ce să-i faci la copii? Tu ești pe acolo, băi, ești mai retardat. Nebun. El iese numai pe unde nu trebuie. Și acum închidem și un pic am fric și mi îngheață mâinile. Papa.